Iedim. România! Trăjește-te! Că mai multe de băleu cu țigară în gură. Să rămână! Nu mă ară la nimeni! Iată! Ce-i, mă? Pakistan, dă-i! Michiță! Pakistan și Hai să dau noroc! Uite un cușteam, papa. E filmează leacă. Ce mi-a leacă, mă? Vezi că filmează de acolo. Stai, mă, nu te lega de steag, mă. Vreau să mă pun ca baticul, mă. Nene. Ce mă, dacă învârtea ce faci? Dar tu crezi că eu știu? Nu vreau. Ia de aici. Asta ia, nu vreau.